Zaharia 12 reprezintă un segment diferit față de capitolul 11. E clar că profețiile nu sunt cronologice. Dacă până acum în centrul profețiilor era templul, acum Domnul profețește despre Israel. Domnul vorbește astfel: Voi preface Ierusalimul într-un potir de amețire pentru toate popoarele de prin prejur. Adică Israelul va duce celelalte popoare în rătăcire spirituală prin prisma faptului că are o credibilitate religioasă și revendică biblic anumite profeții și lucrări pentru a exista. Astfel, devine un potir de amețire. Exemplu: aducerea de lumină de la Ierusalim. Versetele 5 până la 10, Domnul vorbește astfel: Voi face pe căpetenile lui Iuda ca o vatră de foc sub lemn. Voi mistui în dreapta și în stânga pe toate popoarele. Ierusalimul va fi locuit iarăși. Acesta reprezintă planul firesc, dragi frați. S-ar fi întâmplat dacă Domnul Iisus nu ar fi fost crucificat. Dar pentru că a fost, toate acestea s-au întâmplat în chip duhovnicesc. Din Iuda au ieșit și au cucerit neamurile apostolii prin cuvânt. Versetele 10 până la 14. Descriu plângerea de după crucificare. În capitolul 13 se descrie în totalitatea versetelor planul duhovnicesc care a început să opereze atunci când poporul Israel a făgăduit planul Domnului și Hristos a fost crucificat. Versetele 1 până la 5 se descrie cum prorocii mincinoși vor fi aduși la tăcere. Versetele 6 până la 9 se descrie cum păstorul Domnului, adică Iisus, a fost lovit/crucificat, iar o treime, adică o rămășiță, va crede în el. Aceasta reprezintă rămășița, adică biserica, care cucerește neamurile prin duh și cuvânt.